Bun găsit, dragilor, la citirea interactivă pentru acest weekend. Așadar, este citirea valabilă și pentru 11 și pentru 12 noiembrie. Alegeți-vă un pachet de cărți, 1, 2 sau 3, iar eu voi începe cu numărul 1. Haideți să vedem ce mesaj avem pentru acest weekend. Aici, la numărul 1, vedem Marele Preot și Marea Preoteasă. Interesant, cuplul divin. Ei bine, se pare că avem aici o zi sau un weekend transformator pentru voi, dragilor. Haideți să vedem despre ce este vorba, pentru că îmi doresc să tragem concluziile așa cum trebuie. Vedem aici cumva că ați putea afla ceva revelator legat de un conflict din viața voastră. Este posibil ca niște secrete să iasă la iveală, care să vă determine să treceți la acțiune. Poate fi vorba de niște secrete legate de un conflict cu o anume persoană din viața voastră. Aceste revelații ar putea să vă aducă multă bucurie și fericire. Poate fi vorba de o revelație de care aveați nevoie să rezolvați un anume conflict din viața voastră. Poate fi vorba de o problemă în căsnicia ta, poate fi vorba de o problemă să spunem, într-un contract foarte important din viața ta. 9 de bâte. Este aici o stare pe care ne-o arată cumva cărțile pentru voi în weekendul acesta. Mulți dintre voi vă simțiți epuizați, poate chiar ați dorit această schimbare, transformare, revelație de care ați putea să aveți parte în weekendul ăsta, ca să puteți rezolva situația neplăcută în care erați. O situație de care nici nu puteați să vă desprindeți, dar nici nu puteați să mai rămâneți în acea situație. Este clar aici o situație pentru voi destul de obositoare, deprimantă, cred că cumva care v-a făcut să ajungeți la capătul puterilor sau în acel punct în care să spuneți, băi, eu nu mai pot. Weekendul acesta ați putea să găsiți exact ce aveți nevoie ca să știți ce puteți face să rezolvați situația neplăcută în care sunteți, pentru că vedem un punct și de la capăt, dar aveați nevoie de ceva, de o unealtă prin care voi să puneți punctul ăsta și să o luați de la capăt. Ei bine, aș spune eu că sunteți binecuvântați și răspunsul rugăciunilor voastre se face auzit și veți avea exact ceea ce v-ați dorit. E foarte important să te eliberezi de frică. Frica cumva te-a menținut poate mult prea mult timp în situația asta conflictuală pe care o văd la tine. Da, ai putea avea parte de o rezolvare magică din ceea ce văd eu aici dacă reușești să ieși din gândurile negative, din credințele limitative care te-au ținut cumva captiv sau captivă în această situație. Dar atenție că e nevoie și de un compromis aici, e nevoie să schimbi mentalitatea legată poate de un compromis. Și iată avem aici de la oracol o întrebare pentru voi. De ce? Poate ar fi bine să-ți pui întrebarea, de ce să fac lucrul ăsta? Merită sau nu merită? E bine, dacă răspunsul este că merită, atunci compromisul, bineînțeles că poate fi făcut cu mare drag. Dacă nu, bineînțeles că decizia o luați voi. Mergem mai departe, dragilor, cu numărul 2. La numărul 2 avem aici soarele, doiul de bâte și o conexiune foarte frumoasă. S-ar părea un weekend fericit pentru unii dintre voi alături de o persoană foarte importantă din viața voastră. E o persoană care poate se lasă așteptată de multe ori sau nu e atât de constantă în viața voastră, dar vă atrage atât de mult, este poate chiar irezistibilă această persoană. Dacă ați așteptat un început mai sigur, mai stabil, să știți că așteptarea voastră ar putea să ia sfârșit, pentru că se concretizează, se materializează, dacă vreți aici, o dorință, o așteptare pe care voi o aveați.
Ei bine, vedem că există aici o mulțumire de sine, o încântare, o situație care iese exact așa cum voi v-ați fi dorit. Poate fi vorba de o situație amoroasă pentru unii dintre voi, pentru alții dintre voi poate fi vorba de orice alt tip de manifestare, de așteptare pe care voi o aveți. Ea se poate materializa în acest weekend. Poate așteptați o sumă de bani, poate așteptați și vin banii de care aveați nevoie, poate așteptați venirea unei persoane în viața voastră. Da, se poate concretiza acest lucru și ați putea trăi, să spunem așa, un weekend minunat, plin de bucurie. Este o transformare de care veți avea parte. Se termină așteptarea, se pune punct așteptării și ați putea avea parte de acest nou început, încununat cu succes, pentru că așa ne transmit îngerii. Foarte frumoasă citirea voastră. Și iată, toată schimbarea vine printr-un mesaj pe care l-ați putea primi. Iată ce frumos, un mesaj care probabil vine într-un mod total neașteptat și materializează dorința voastră. Doamne ajută, așa să fie. Mergem mai departe cu numărul 3. Ia să vedem la numărul 3 care este mesajul de weekend. Numărul 3, avem aici eremitul. Vă gândiți, căutați niște răspunsuri legate de căsătoria ta, de vreun contract de muncă, de cum ai putea să faci ca lucrurile să evolueze, să ieși dintr-o pauză pe care voi o manifestați, poate cu un rege de bâte, berbec, leu, săgetător. Dragii mei, lucrurile ar putea să se schimbe în acest weekend printr-un nou început plin de iubire, în care efectiv te bagi așa cu capul înainte, fără să stai să le mai gândești sau să le analizezi prea mult. Da? Cred că ai mai multă încredere în tine și te bazezi pe faptul că de data asta tu știi să te impui și că de data asta lucrurile ar putea evolua în direcția pe care tu ți-o dorești. Ei bine, riscurile pe care și le asumă de obicei nebunul sunt niște riscuri oarecum la care nu te gândești foarte, foarte mult, dar credința ta este imensă că de data aceasta lucrurile vor merge diferit și cu toate văd că te mai gândești, văd că ești un pic analitic la situația asta, dar speranța este mare în acest nou început. Mă aș spune că văd aici că simți că se schimbă lucrurile între tine și această persoană, simți evoluția, dar totuși încă ești în gardă, adică probabil spui, schimbarea e vizibilă, dar ar fi bine să fiu precaută, să fiu cu ochii pe el sau pe ea. Eu știu că poate e vorba și de o conexiune cu o femeie. Dragilor, se anunță un punct și de la capăt și la voi sau cumva, dacă vreți, recomandarea ar fi să pui punct și să o iei de la capăt, să nu te mai gândești că dacă tu încă stai cu frica în sân că ar mai putea să se întâmple ce s-a întâmplat, aș spune eu că nu ești pregătit și se leagă și cu mesajul îngerilor care spun că nu e chiar momentul potrivit. Tu nu ești chiar pregătită să intri din nou în această situație. Adică nu te-ai eliberat de toate fricile. Și știți ce? Că nu suntem pregătiți 100%, putem manifesta din nou ceea ce am mai manifestat în relațiile noastre. Da, e o zi oricum care pare așa o zi în care ți se dăruiești la rândul tău, totul pare frumos și îți dă foarte multă încredere. Dar atenție și la fricile pe care încă le ai și te țin cumva mai vigilent sau vigilentă. Eu vă pup, dragilor, și vă urez un weekend minunat. Pa, pa!